clar când este necesitate. De 3 ori pe săptămână. Ce obișnuiți să faceți în timpul călătoriei? Admir locurile prin care ne deplasăm. Mă gândesc la ceva sau mă portez la ceva? Privesc pe geam. Să citesc o carte. Discut cu persoane din transport public sau se mai întâmplă. Dacă este muzică, se ascultă muzică. Considerați utilă ocupația din timpul călătoriei? Da, pentru că analizăm mai bine spațiile care ne înconjoară și localitățile. Nu prea. Da, foarte. Nu prea. Ați dori să citiți ceva în timpul călătoriei? Da. Toate că nu se recomandă, cititul în timpul călătoriei ar fi bine. Da. Dar să audiați o operă literară? Da. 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 Ca să audiez ceva plăcut, este bine bine. Generația matură se duc prin opere literare. Ce ați dori să ascultați? Ceva relaxant de Mihai Eminescu. Aș dori să ascult cartea Fluturi de Irina Bindeanu. Auzi, nene, ai ceva muzică acolo? Ia muș, găsim!